Poți avea tot entuziasmul și intențiile bune din lume, dar dacă nu ai strategia potrivită sau un plan bine pus la punct, ești terminat, nu ajungi nicăieri. Toți avem intenții bune, toți începem cu intenții bune. Vreau să slăbesc, vreau să ajung să avansez în carieră, vreau să am o relație mai bună cu copiii mei, cu părinții mei, cu familia mea, cu soțul, cu partenerul. Și toți pornim de la intenții bune. Ceea ce face diferența este unde ne concentrăm atenția, focusul. Dacă această atenție este concentrată mereu spre negativ, pe ce s-ar putea întâmpla rău, tot timpul povestea cu drobul de sare, atunci și viața noastră va merge pe acel drum. În schimb, dacă concentrarea noastră, atenția noastră se duce spre lucrurile binecuvântate pe care le avem în viața noastră, pe amintirile frumoase, pe momentul prezent pe care îl trăim acum, pe un viitor strălucit, un viitor care ne împlinește, atunci și viața noastră o va lua în acea direcție. Ești tot timpul la o răscruce de drumuri, în fiecare zi, în fiecare secundă, în fiecare minut. Ai o răscruce. Fie mergi spre negativ și îți asumi, da? Îți asumi să ai o viață plină de neîmpliniri, sau mergi spre pozitiv, intenționat, cu un plan, cu o strategie potrivită și ajungi la un viitor luminos, la un viitor pe care îl meriți, pe care fiecare dintre noi îl merită. Nu cred că există persoană care să nu merite un viitor mai bun decât ceea ce este în prezent. Aici mă refer, ca să dau un exemplu, la slăbit, pentru că prin această perioadă trec și eu și din această experiență tot dau exemple. Atunci când slăbim, de multe ori spunem, am încercat totul, chiar și eu am spus de multe ori, am încercat totul, am încercat dieta aia, dar mi-am dat seama la un moment dat, nu am încercat totul, nu am încercat totul, ci nu am încercat strategia sau planul care mi se potrivește. Nu am ales cum trebuie pentru mine, pentru corpul meu, pentru nevoile mele, pentru ceea ce gândesc, pentru ceea ce sunt. Este foarte important să ai strategie potrivită și un plan bine pus la punct. Îl scrii pe o hârtie, îl scrii să-l ai la vedere dimineața când te trezești și seara înainte să mergi la culcare. Îți faci un plan. Ai o intuiție, ca și femeie, ai o intuiție. Vrem să recunoaștem sau nu, noi femeile avem o intuiție și suntem atrase inevitabil, fără să vrem și în mod subconștient, de acele lucruri care ni se potrivesc nouă, pe cazul nostru personal. Acum, dacă vrem să o ascultăm sau nu, depinde în totalitate de fiecare. Așa că alege bine, alege direcția în care mergi, pentru că direcția în care mergi îți va aduce emoții și acele emoții se transformă în drumul per total pe care îl parcurgi în această viață. Și ce preferi? Să ai o viață împlinită, în care ești mulțumită de tine, de ceea ce trăiești, sau o viață plină de frustrări, de supărare, de remușcări, regrete? Totul depinde de tine. Alege cu inima, alege cu intuiția și mergi la acea persoană și urmărește acel lucru care simți tu în adâncul sufletului că te va ajuta. Să ai o zi minunată, la fel ca tine, și ne auzim din nou mâine dimineață în jurul orei 7:30.